Salutare tuturor! Salutare tuturor! Numele este Ramon și bine vă regăsesc la un nou episod de Clash Royale. Mai m-am jucat eu off-camera și am trecut arena 5. Să deschidem și chestul ăsta. Vice Spirit. Am primit și Zap. Pare că am primit și Vice Spirit. Unde? E aici pe undeva. Uite. O să înlocuiesc un loc de Becca, ca să am și mai puțin elixir. Nu cred că e strategia atât de bună. Hai să facem și asta. Ok. Hai să donăm. Ce donez eu de obicei? Este un Mary Archer. Da, vreau să donez niște cannon. Ok. Și așa să fac un match. Nu? Ok, vreau să fac un match, să văd cum e cu Vice Spirit. Dacă nu-l pun pe P.K. la loc, mi-am pus Zap-ul. Înainte nu mai știu ce aveam, cred că ceva, nu mai știu. Da, în fine, sunt arena 5, sunt foarte bucuros. Ok. O să-i bag un Goblin Barrel ca să înceapă și el. Și îi pregătesc Zap-ul. Ok. Și niște Vice Spirit. Ok, mi-a dat Zap. Dar nimic. I-am atins și eu turnul puțin pe partea cealaltă. Ok, are poison. Nu mă deranjează. Da, ia ceva viață. Hogrider acolo dă niște damage. Ok. Dă-i. Ok, un Goblin Barrel. Ok, Goblin Barrel ăla se va descurca. Chiar de că el se pune pe turn, ca toți oamenii, dar în fine. Rage-ul ăla n-a fost bine pus acolo. Mi-a dat Zap, se pare că are și el Zap. Zap versus Zap, nu va merge. Să-i pun un Baby Dragon și niște Vice Spirit după el. A fost bine acolo. De-aia am pus Vice Spirit-ul. Să-i dăm un... Am pus strâmb acel Zap. Vreau să-l pun pe PK. Da, nu mai are rost. Ok. Să-i punem niște Vice Spirit. Și să se ducă bătând ceva. Poison. Să se ducă poisonul ăla și apoi atac cu ceva. Zap. O pun o Valkyrie. Ok, s-a dus poisonul. Îi pun Hogrider și un Goblin Barrel. Gata. Ok, nu cred că se va descurca acea Valkyrie acolo singură. Ok. Ok, n-am crezut, dau să-i pun Zap. S-a dus pe amândoi, ok. Ania. Ok, am luat turnul. Ok, Hogrider-ul repede. Și niște Vice Spirit. Să mai dau. Nu mai am avut nevoie. Ok, l-am făcut. Cred că s-a dat bătut. 6 HP, da, s-a dat bătut, cred. Am apărat bine. Ok, am o notificare. Ok, am o ofertă bună. No, Super Magical Chest. Aș vrea eu. Ok, hai să mai facem. O să facem și alte serii, nu doar Clash Royale. Găsesc eu ceva. Eu mă joc de pe telefon pentru că n-am altceva. Zap.
Baby Dragonul ăla era să tragă pentru un singur schelete. Freeze. Parcă mai îl am într-un deck eu. Ok. Ce vrea viață, vai spirit. M-am uit cum până acum n-am primit Vice Spirit și fix în video l-am primit. În al doilea meu video. Da, așa e, al doilea meu video. Nu v-am mirat. Zap. După 10.000 de ani s-a spus scheleții acolo. Da, degeaba că mi-am omorât tot. Ok. Vreau să facă niște elixir și să-i bag Hog Rider-ul. Ok, nu mai are rost. Deja pregătesc face. Cum sar ei, frumos. Am înghețat unul. Tot n-a sărit pe el. El îmi bag ăla, dar eu bag Hog Rider. Acel prinț. Nu știe că există Hog Rider. Cum îi dă și goblinul ăla și am luat turnul. Oh, nu, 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 nu. Nu, te rog, nu. Eu momentan atac. Nu vorbesc că sunt concentrat la joc, ok. Ok, zapul. Degeaba mi-a înghețat acel tur. Mi-a rămas ceva să mă apăr despre. Mi-a luat și unul. Da, am făcut. În ultima secundă. Ok. Mai facem unul și încheiem episodul. Ok. Știu că v-am zis în primul episod că sunt sărac. Da, se pare că am făcut 100. Pur și simplu. Da. Și ok. Hai să mai facem unul. Să vedem dacă o să câștigăm sau nu. Am avut niște probleme. Da, am avut niște probleme. Filmează, ok. Pentru că... Da. Da, a început meciul. Ok, cred că o să mă facă. Am ce să fac dacă o Valkyrie. Și nici n-am elixir, ok. Da, mi-a distrus un tur. Vreau să păstrez elixir, dar nu mai e cazul. M-am enervat. Cred că nu știe că Valkyrie curăță scheleții. Hai că și noi ne-am luat un turn. Scheleții ăia frumos acolo. Cred că mai bine mă duc pe King Tower. Ok, mi-a plăcut acolo la minioni. Mă duc pe King Tower mai bine. Pregătim zapul, frumos. Zap. Cum îmi place mie să-i spun. Zap. Ok, King Tower-ul. Le ducem pe King Tower frumos. Ok, scheletii. Nu cred că va merge asta așa.
După mine are dreptate. Ok, n-a fost bine acolo. De fapt a fost. Îi punem zapul. Ok. Sunt concentrat la joc, mai v-am zis. Și de-aia nu vorbesc. Păi dăm un zap. Nu. Ai luat în ultimul moment. A fost aproape, a fost un mare fail. Și oricum ne lua și din Tower-ul. Da, mă rog, asta a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!